Mulți părinți își doresc ca odraslele lor să devină cunoscute, să fie vedete, să apară pe sticlă ori pe coperțile unor reviste, fiind dispuși să facă aproape orice pentru a-și îndeplini visul, motiv pentru care există mulți oportuniști care au făcut din asta o afacere cu multe zerouri, așa cum este cazul unei firme din București, care are punct de lucru în municipiul Hunedoara. Până acum, victimele sunt de ordinul zecilor. Polițiștii hunedoreni au intrat pe fir după ce o femeie i-a sesizat cu privire la faptul că a dat suma de 350 de euro unor persoane care i-au promis că vor promova imaginea copilului ei pe plan local, chiar și internațional, lucru ce nu s-a întâmplat însă. Angajații societății respective își căutau vedetele pe stradă, în special în zonele aglomerate ale orașului și unde erau mai mulți tineri. Potrivit unor surse, au fost păcălite în acest mod câteva zeci de persoane. Astfel, pentru a-și recupera măcar o parte din banii pe care i-au dat hunedorenii în schimbul unor activități de promovare, aceștia ar trebui să depună plângeri la poliție. Oamenii legii efectuează acum cercetări sub aspectul comiterii infracțiunii de înșelăciune, urmând a se stabili cu exactitate sumele de bani încasate de societatea comercială în cadrul activității infracționale. Nu este pentru prima dată când impresarii acționează pe raza județului Hunedoara. Potrivit reprezentanților Inspectoratului de Poliție Județean Hunedoara, în anul 2013, în reședința de județ, mai multe persoane racolau pur și simplu oameni pe stradă cu aceleași texte. Vizați, ca și acum, erau în special tinerii. Atunci oamenii legii au reușit, ca și acum, să îi găsească pe cei vinovați.